Salutare, prieteni! Eu sunt Typhoon. Prieteni, vă trimit tuturor salutări călduroase, respect și dragoste într-o nouă zi. Astăzi am zis să încep videoclipul cu fata mea, o adevărată leoaică. Frumoasa mea, mașallah, s-a refăcut foarte bine, prieteni. Știți că fata noastră a fost infectată cu un virus mortal? Slăbise foarte mult, frate, rămăsese piele și os. Dar tatăl ei, știi, se uita la ea cu atâta grijă ca la lumina ochilor lui. Mașallah, fata mea și-a revenit acum, vezi? Pieptul, corpul, craniul, totul a început să se dezvolte. Sper să fie și mai bine. Acum are energie, totul e foarte bine. Dumnezeu să o ferească de ochi și de privirile rele. Și, frate, e o fată foarte deșteaptă. Adică nu-i deloc obraznică. Mereu se uită în ochii mei, mă urmărește, mă privește. E foarte respectuoasă, nu e deloc răsfățată. Nu sare pe tine, nu are astfel de comportamente. Adică e o fată foarte potrivită pentru a fi dresată. Poate mă ocup de ea și o dresez, știți? Am ceva de genul ăsta în minte. Îmi cer scuze. De câteva zile nu am putut posta niciun videoclip, prieten. Am fost puțin ocupat. Și a fost foarte cald afară, de asta. Toți spunem că o să ținem un program constant, dar niciodată nu se nimerește. Îmi cer scuze din nou față de toți. În sfârșit, astăzi am avut ocazia și am început să filmez un videoclip. Acum suntem din nou într-o rutină de dimineață. În curând o să scot copiii afară. Astăzi, frate, subiectul nostru este Tyson și Daja. Știți deja că, ultima dată, am luat doi copii minunați, campioni ai Turciei. Tyson, Baba și Daja sunt într-adevăr câini foarte deosebiți ca personalitate. Dar Daja al nostru e puțin dificil. Știți că la început m-a atacat. Acum l-am obișnuit puțin mai mult cu mine, dar toți suntem distanți. Nici eu nu am încredere imediat, nici el nu are încredere în mine. Încă nu l-am lăsat niciodată printre ceilalți câini. Astăzi ne vom asuma un risc cu Daja. O vom lăsa printre câini, dar și stăpânul m-a avertizat să fiu foarte atent. A zis că s-ar putea să se bată cu câini, o să încercăm, frate. Să vedem dacă o putem obișnui. Urmărim mereu gașca de cane corsul afară, dar vreau să-i văd și pe rottweileri. Vă rog să nu mă dezamăgiți și să mă susțineți. Dacă apreciați acest videoclip, vă abonați și lăsați și un comentariu, aș fi foarte fericit. Aprecierile și comentariile voastre sunt foarte prețioase pentru mine. Nu mă refuzați. Nu fiți scomozi. Oferiți-mi un sprijin, prieteni. Fata mea. Îți spun Anca, dar nu ne-a plăcut Anca. O să-i schimbăm numele. Uită-te la ea, Doamne, Doamne. Mașallah, fata mea. Dumnezeu să o ferească de ochi și de ochii răi. Dar acum o să facem ceva, frate. Fox, unde ai plecat, Fox? Fox, unde ești, fată? Hai să o închidem pe Fox. Fox, vino. Fox, vino, hoppala, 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 unde e fetița mea mică? Știți, pe Fox a luat-o de pe stradă zilele trecute. E o fată foarte deșteaptă, foarte frumoasă, dar e prea lipicioasă. Ei, Fox, acum tocmai am închis pe Asie și Lucky acolo. O să-i închid pe toți câinii mici, frate. Acum nu pot să-mi dau seama sigur dacă Daja va ataca sau nu. De aceea, hai că nu ni se întâmplă nimic câinilor mari, dar trebuie să-i protejăm pe cei mici. Rocky, hai mă, Rocky, hai să-l punem și pe Rocky aici. Aici e tabăra celor mici. Adunați-vă toți aici și stați, bine? Năzdrăvanii, uitați-vă la frumusețea și drăgălășenia lor. Ce s-a întâmplat, Rocky? Rocky, ce s-a întâmplat, Rocky? Iar l-am închis imediat pe Rocky, s-a enervat. Ce s-a întâmplat, Rocky? Năzdrăvanilor, stați aici. Și stă. Fata mea, poți să te pun și pe tine lângă ei? Poate că Daja vine acum și te atacă. Nu am încredere în el. Hai aici, Suslă, Suslă. Sustă. Să se plimbe și doamna Suslă. Bine. Să stai aici cei mai drăguși și mai dulci câini din grădină, frate. Fata mea, hai să te iau și pe tine. Când vine un câine străin, tu latri și faci gălăgie. Ataci fără să te uiți la mărimea ta. Du-te și tu lângă ei. Stai. Fata mea, o clipă, ia-ți piciorul de acolo, stai. Bine. Câți câini sunt în această cușcă? 3, 4, 5, 6. Mașallah. De acum înainte, voi sunteți aici. Bine. Așteptați până când termină antrenamentul acei câini. Acum, frate, nu trebuie să punem în pericol pe niciunul. Rottweilerii sunt foarte puternici. Uite. Dar regele celor puternici e aici. Hei, Caro! Caro, vino, Caro! Caro! Ce face ăsta, Caro? Fata mea curajoasă, stai, Zeina, ai grijă! Nu, Zeina!
Uite, Zeina și ea e foarte geloasă. A văzut imediat că o plac pe Caro și a început să mârie la ea, ai văzut? Amândoi seamănă atât de mult unul cu celălalt. Zeina, unde e frumoasa mea? Unde e iubirea mea? Acum, Caroline e o fată foarte drăguță, dar a început să se deschidă. De obicei nu o vedeam niciodată să atace pe cineva, dar acum a început să se bată cu alți câini prieteni. Încet, încet crește, se deschide fata mea. Zeina, ce faci frumoasă? Haideți, veniți să vedem. Uite, am mai luat și o motocicletă nouă, prieten, să vă arăt. Este o motocicletă foarte frumoasă. Sucută! De fapt, hai să pun casca asta aici și să facem o tură de probă să vedem cum e. Frate, culoarea motorului nostru chiar e uimitoare. Uitați-vă puțin. Chiar sunt curios de părerile voastre. Mie mi-a plăcut foarte mult designul și tot restul. Coșul, decorațiunile, detaliile chiar mi-au plăcut. Uite, are și o antenă aici. O deschize. Hai să mergem încet, să vedem. Dede o să mă atace și pe mine, Dede. Partea proastă e că acum am obișnuit cu motocicleta cu viteze. Tot timpul apăs ambreiajul. Iar la asta tot la ambreiaj mă gândesc. Îl țin apăsat tot timpul. Haideți, hai, mergem la plimbare, fetițo, hai. Hai. Nu, Natasha, nu atinge porumbei. Năzdrăvani. Acum e ușor să-l conduce așa, frate. Chiar o să-i obișnuiesc și pe câini. O să pun unul dintre câini aici în mijloc. Așa. Acum la celelalte motociclete ale mele nu merge asta. Aici nici nu avem un câine mic pe care să-l putem pune. Caroline, vino aici. Caroline, vino, să te plimbi puțin. Caroline, vino. Pe Rocky și Mochi am încercat, dar Rocky sare. După aceea am încercat cu Fox, dar nici asta nu a mers. Zeina, vino, fetița mea. Zeina, vino tu, vino aici. Vino. Vino să te plimbi, vino. Nici asta nu încap aici. Dacă îi obișnuim, o să plimbăm câinii ăștia punându-i la mijloc, frate. Vino încoace. Hai să-mi, baba. Ce faci, băiat frumos? Acum că grădina e mare, o să mă plimb cu motorul prin grădină. Și așa o să prezint videoclipurile, frate. Hai, stai să trag motorul aici. Tyson Baba, vino să te plimbi. Hai. Hai să lăsăm și pe Tyson Baba, frate. Stai să văd, Tyson. Aleargă, băieți, aleargă. Fiul adevărat al Argentinei. Hai să vedem cum alergi. Ești un adevărat leu. Stai, hai să parcăm motorul aici. Băi, Dede. Dede, nenorocitul m-a mușcat de picior. Dede, stai ca un om, măi. Năzdrăvanul Dede. Nu mă enerva, pe bune, că mi-a făcut piciorul să doară, frate. Acum să treacă Tyson Baba. Haide să vedem. Afară sunt câinele mascul Tyson și Dede. Este și Carabaș. Mai întâi, înainte să-i lăsăm pe celălalt. Tyson și pe Deja trebuie să-l închidem pe Faisal. Și Ares e aici. Ares Baba. Stai să-l închid pe Faisal, apoi le liberez și pe Ares. Mai întâi să luăm pe Faisal. Între timp, am avut parte de un mare ghinion, prieteni. La găinile noastre, acolo. Nu știu dacă a fost o nevăstuică sau un jder, dar ceva a intrat și una dintre griștele noastre a dispărut. 3 dintre găinile noastre au dispărut, la fel și un cocoș. Le-a sugrumat pe toate. M-am enervat foarte tare. Nu găsim nicio soluție. Spuneți că câinii nu intră acolo, dar intră. Eu chiar n-am înțeles nimic din treaba asta. Acum am pus paznic înăuntru, Asia e înăuntru, o să viară și pe ei. Ce s-a întâmplat? De ce au nebunit așa? Ei, ce s-a întâmplat, băiete? Bunicule, dispari. Hai! Să nu vă obrăzniciți. Faisal Baba, ai venit tu direct, fără să mă pui pe drumuri, fiule? Stai să-ți deschizi și ție ușa. Fiule, Tony și Cindy nu trebuie să fugă totuși. Cum o să facem asta, frumosule? Stai, Tony, nu. Ei, vor fugi Faisal, crezând că te băgăm pe tine. Treci. Bine, intră înăuntru. Treci, fiule. Treci tu. Stai, Zeina, fii cu minte. Zeina o atacă pe Cindy, e nebună. Stai, frate. Zeina, fii cu minte, nu vă certați. Zeina e foarte dură. Și Dede a sărit în piscină, frate. Dede în piscină și Natasha a sărit. Băiete, ce căutați în piscină, ha? Și să mai și ceartă în piscină. Ia uite, restul. Băi, Dede m-a surprins.
Natasha, și tu noți? Hm? Stai, uită-te la Dede acum, uită-te. Dede, sari! Sări, Dede! Hai! Cum joacă, Doamne Dumnezeule! O vezi pe Natasha cât de mult îi place piscina? Nu a mers, imediat. Aha, iar a sărit. Băi, Dede, înnoți, băiete. Unor mă enervez, dar uite, cu fazele astea amuzante te faci iertat. În fine, Tony și Cindy să rămână afară, frate. Ce să fac acum? Faisal baba, închid ușa ta, tu rămâi aici, bine? Tu nu ești pașă. Dede, înnoți, Dede. Să-l arunc și pe Caro lângă voi? Să vină și Caro. Să vină și Caro să noate cu voi, Dede. Ce fericiți sunt șmecherește. Zeina, vino, nu te lua de el. Zeina s-a luat de Tony. Hai să mergem. Natasha, eu plec. Bine? Natasha, eu plec. Natasha se răcorește, frate. Piscina s-a stricat și ea, dar nu avem ce face. Uite, iarăși face treburile. Nu mai dau apă acolo. Să se scurgă bine apa asta. O să mai aranjăm din nou, o să întindem din nou cortul. După aceea o să încercăm să facem tot ce putem, să punem lucrurile în ordine, cât de mult putem strânge. Hai, bunicule, vino, Natasha, vino. Acum, frate, afară, singurul câine de care chiar mă tem este Zeina. Sper să me cu Daja, o să încercăm să-i obișnuim. Asia, ce faci tu, copil adevărat al Anatoliei? Asia. Ei, frumoasa mea, fata mea. Asia e aici de 2 zile. De acum înainte, el este responsabil de ordinea, protecția și siguranța acestui loc. Acum haide să mergem cu atenție la ei. Din câte știu eu, dihorul, nevăstuica, ia găina, cocoșul, porumbelul, dar nu poate răni gâsca, așa știam. A plecat și gâsca, frate. Eu... Carolin, de ce mă lovești? Eu chiar n-am înțeles nimic din treaba aia. N-a cruțat nici măcar gâsca. Până și gâsca a fost rănită. Hai, stai puțin. De obicei, în grădina asta nu se aude niciun sunet. Acum, pentru că vorbesc aici, toți se adună, știi? Vino! Stai să vedem. Bonciuc, baba, ce faci? Băiatul meu frumos. A venit și Asia mea. Asia mea, uite, Asia mea e paznica locului, fata mea. Asia mea e paznica locului. Vino! Bonciuc, baba. Frate, nu a mai rămas nici pui, nici gâscă, nici porumbel. Ce mai e, frate? Nu știu dacă e jder sau nevăstuică, nu mai știu ce animal e. Adică a luat și a plecat, prieten. Adică le-a sugrumat și le-a lăsat acolo pe toate animalele, le-a sugrumat și le-a lăsat. Aha, a mai venit și celălalt leu. Băi, Dede, când vine nevăstuica sau jderul, de ce nu sar de aici să-l sugrum? Ha? Dar vii doar când sunt eu aici, băiete. Deci cum o să rezolvăm asta? Uite, frate, Asia e aici. Vreau să-l pun pe Mazlum lângă tine, dar nici pe Mazlum nu prea am avut încredere. De fapt și Asia a făcuse una lată aici mai de mult. Parcă atacase o rață sau ceva de genul ăsta, așa mi-amintesc. De 2 zile tot încerc, nu a făcut rău nimănui. Acum uneori mai plec de la fermă și mă duc în alte părți, de aceea nu am încredere să las câinii aici tot timpul. De data asta câinele o să facă rău, înțelegeți? Din cauza asta Asia e bine deocamdată. Sunt sigur că cât timp ăsta e înăuntru, jderul sau nevăstuica și-a dat seama. Chinele nu poate să vină din cauza gardurilor, nu-i așa? Totuși, într-un fel sau altul, ajunge aici. Acum cât timp e aici, nu cred că va veni. Bunicule, ai devenit câine ciobănesc, măi, așa-i? Uită-te la oi. Ce faceți voi acolo, dragii mei? Oaia aia cu capul alb a slăbit, priete. Animalul nu are nicio problemă cu mâncarea sau pofta de mâncare. Are și energie, totul e bine. Dar tot a slăbit, nu înțeleg de ce. Celelalte oi sunt bine, dar și Boncuc a slăbit. Se pare că Bonciuc are o problemă la testicule. Am început deja tratamentul. Îi dăm medicamentele necesare. Acum e puțin mai bine, dar asta l-a slăbit. Oare Bonciucul meu a fost de ochiat? Oare băiatul meu e de ochiat? De ce i s-a întâmplat așa ceva băiatului meu? Leul meu. Îl iubesc atât de mult, probabil de asta e de ochiat sau ceva, nu înțeleg, frate. Acum e bine, dar sper să nu se mai repete niciodată, Doamne ajută. Adică
cu ceilalți, nu e nicio problemă. Uite, am făcut ceva. Au mereu baloți de fân în fața lor. Mereu. Le-am pus aici, toate sunt iarbă proaspătă de pajiște, uite. Astea sunt iarbă proaspătă de pajiște, vezi și tu. Iarbă proaspătă de pajiște. Ce frumos miroase. Plin de aromă de iarbă. Și ca să se îngrașe, le-am cumpărat și furaj pentru îngrășare. Le dădeam furaj pentru creșterea mieilor, dar am renunțat la el și am luat furaj pentru îngrășare ca să mai pună puțin pe ei. De vreo 3 zile le dau și din acela. Atât balos de fân, cât și furaj pentru îngrășare. Facem tot ce putem numai să se îngrașe animalele, ca să fie îngrijite. Uite, oaia aia cu capul alb, a slăbit tare, fă un zoom pe ea. Cine să pricepe să scrie, animalul ăsta nu are nicio problemă cu pofta de mâncare. Deci nu are nicio problemă de energie. De ce a slăbit animalul ăsta? Zilele trecute tușea. De asta veterinarul i-a făcut o injecție. I-a făcut injecția în vena jugulară, adică la gât. Băi, animalul după aceea nu și-a mai revenit. Animalul a început să slăbească. După injecția făcută de acel veterinar prieten, știți că animalul acela nu avea absolut nimic? Era gras, era ca un urs. Veterinarul i-a făcut acea injecție, cred că a trecut cam o lună și jumătate, 2 de atunci, iar după aceea animalul a început să slăbească treptat. M-am întrebat dacă substanța folosită de veterinar a dăunat animalului sau ce i-a făcut. I-a făcut acea injecție animalului în gât, iar animalul a țipat puțin. Chiar și lui Bonciuc i-a făcut aceeași injecție, uite. Și Bonciuc a slăbit după aceea. Și Bonciuc e la fel. Uite, acum o să le iau pe Bonciuc în brațe. Hai, Bonciuc, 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 Bonciuc. Băi, ce faci tu acolo? Bebeluș mare. Și Boncuc e la fel, uite, după ce a făcut veterinarul injecția, s-a întâmplat ceva. Zeina, nu te lua, Dacia. Și Zeina a prins curaj. Fata mea, uite, cu Asia nu e de glumit, să știi de la mine. Cu Asia nu e de glumit. Când a venit Asia prima dată, era foarte rea, să știți. Țineți minte cum era la început, ataca pe toată lumea. Fără să-i pese dacă e mascul sau femelă. Acum s-a mai obișnuit, a renunțat la agresivitate. Asia e foarte puternică, adică ea este cea mai puternică femelă din această curte. Nu are, egal, este incredibil de puternică. Adică atât din punct de vedere fizic cât și mental. E doar o femelă cât degetul mic, cât palma mea, Serce spune asta. Colțul canin e cât degetul meu mic. E incredibil de puternică, Zeina, să nu te pui cu ea. Uite, arată și porumbei. Frate, aveam 46 de porumbei, au mai rămas doar 7 prieteni. 7. Porumbeii care au dispărut nu au fost găsiți morți, nu e nimic. Adică i-a prins uliu sau ce s-a întâmplat cu ei? Eu am văzut doar 2 cadavre de porumbei, în rest nimic. Dacă i-ar fi luat câinii, sigur aș fi văzut penele rupte sau alte urme, dar nu e nimic. Cel mai probabil, am spus mereu, uliul i-a prins în aer. Nu a mai rămas nimic, frate. Nu a mai rămas nimic, adică. Nu știu ce o să facem. Mă supără situația asta, pe cuvânt că mă supără. Hai să ieșim puțin afară acum, mergi? Stai puțin, Asia, nu veni, fetițo. Băi, Ares, baba, l-am lăsat și pe Ares, prieten. Tyson, baba, ești pregătit, fiule? Leul meu, neamț, ghet, beghet, calitate pură. Acum Ares e afară. Argentinianu, ghet, beghet, e afară. Dede, e afară. Carabaș e afară, frate. Sper să nu se bată și să-i facem să se înțeleagă cu mare grijă. Nu o să-l las pe Tyson direct liber. Mai întâi să-l prind puțin ținându-l eu, să-i facem cunoștință cu ceilalți, să fie liniștit, după aia lăsăm liber, frate. Stai puțin, Tyson. Zeina, fugi. Zeina. Asta e Carolin? Da, Zeina. Frate, seamănă la față. Adică mereu mă întrebați dacă nu încurd numele câinilor. Dar eu nu le încurd numele, ci direct fața. Stai, și ușa s-a blocat. O secundă, băiete. O secundă, băiete. O secundă, băiete. O secundă, băiete. Zeina, fii cu minte. Ajum, Zeina o să atace, e clar. Te rog, fiica mea, ai grijă, fii cu minte. Nu te pune cu Tyson, baba. Ce băiat de ispravă, frate. Cât de chipeșe mă termină. Chiar așa. Fiul adevărat al Argentinei s-a enervat. Nu le enervați pe băiatul meu, măi. Stai să văd, fiule.
Hai să-mi facem să-l cunoască mai întâi pe Tyson. Hai să vedem. Sper să nu se certe. Aoleu, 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 aoleu. Stai puțin, băiete. Stai, Ares, fii cu minte. Ares, fii cu minte. Ușor, ușor, băieți. Nu vă supărați unul pe altul. Vă rog frumos. Acum Tyson al nostru, fostul stăpân, a spus deja, știți și voi, nu atacă direct. Un câine trebuie să-l provoace serios. De aceea trăsătura asta a lui e bună. Frate, oricum, eu nu vreau niciodată să se bată. Să se înțeleagă cum trebuie. Să se joace împreună râzând și distrându-se, ai înțeles? Stai să văd. Tyson o să-l atace pe ăsta, o secundă. Fiul adevărat al Argentinei o să-l atace. Să nu riscăm. Acum nu trebuie sub nicio formă să-l punem într-o situație de conflict. Dacă se aprinde odată, nu-i mai putem opri, frate. Să lăsăm pe Tyson Baba să dea o tură mai întâi. După aceea îl scoatem pe Daja, o scoatem pe Dora. O să scot o gașcă de rot pe piață, să vedem atunci. Băi, dușman al măgarilor, ce cauți tu aici, a? Ares este în căutare. Sper să le certe. Asia, fiica mea, uite, am încredere în tine. Să nu lași Jderu sau nevăstuica să intre acolo, bine, draga mea. Fata mea, curajoasă. Hai acum, vin aici. Ares, nu mai necăji, ocupă-te de treaba ta. Fii deștept. Nu te băga prea tare, fiule. Jucați cum trebuie. Hei, Stares. Nu, ți-am spus nu. Ares, ticălosule. De fapt, Ares nu are nicio vină. Când și-a pus piciorul peste el, prieteni, a încercat să-și impună direct autoritatea. Dar Ares nu a acceptat asta. De aceea a încercat să sară la bătaie, a încercat. Frate, nu faceți asta, uite, nu faceți. Jucați-vă frumos. Ares, nu. Acum, frate, o să-i dau drumul. Nu. Așteaptă. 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 Nu. Acum îl vom elibera, frate. Stai puțin. Nu. Vin aici. Vin aici. Hai să le distragem atenția. Adică, între timp, la Ares nu e nicio problemă. Tyson și-a pus piciorul pe Ares. Asta înseamnă să-și impună dominația. Tyson îi spune să fie mai deștept, dar Ares nu s-a lăsat intimidat de el. Îi spune, cine te crezi tu? Abia ai venit în curte. Îi zice să aibă grijă cum se poartă. După aceea, nu-i așa, Ares? Maimuța Ares, hai vină încoace. Nu fi gelos pe Zeynep, stai să vedem. Nu fi gelos, nu fi gelos. Tyson, tată, deschide. Acum se plimbă pe acolo. Tyson, vino. Tyson, vino, fiule, vino. Unde e al meu? Unde e leul meu? Noblețea ta e de ajuns. Acum se țin la distanță, toți se urmăresc unii pe alții, acum grădina e foarte periculoasă. Acum hai să o luăm pe Daja. O scoatem pe Daja, sper să nu sară Zeynep la Daja. Mă tem puțin de asta. Stai, nu, Ares. Nu cumva, fiule. Vin aici, vin aici. Tyson, mai bine nu te băga prea mult cu ei, fiule. Lasă-i. Acum, după ce cei de afară se susțin între ei, când apare o ceartă înăuntru, ei se grupează, se adună împreună. De aceea nu o să permitem asta. Hai, vin aici, Zeynep. Bine că am lăsat ceva. Dora, trage puțin de asta. Hei, Dora, ce faci, dragule? Fetița mea dulce. Fata mea dulce ca mierea. Ce face ea? Fetița mea dulce, ce face? Să o las puțin liberă. Unde e frumoasa mea? Lasă-mă să mă puțin. Hai. Vino la mine. Vino, Dora, vino. Acum hai să o privim pe Zeynep o clipă. Hei, Zeynep! Așteaptă. Stai să n-o venit. O clipă, frate. Hai să mergem, frate. Nu! Ares! Ares spune acum că Tyson nu mai există. Dar Ares se aventurează singur. Nici măcar nu-și dă seama. Vin aici! Slavă Domnului că Tyson nici măcar nu-l bagă în seamă. Ares. Acum când câinii stabilesc ierarhia, nu există la ei ideea că acesta e prea mare sau prea mic, că pe ăsta îl pot bate. Câinele mic atacă și el pe cel mare, câinele mare atacă și el pe cel mic sau pe om. Nici la ei nu există percepția că pe acesta îl pot bate. Acum, frate, o să o luăm pe Daja.
Slavă Domnului, cu Dora n-am avut nicio problemă. Măi, Dora, ce faci, draga mea? Hei! Zeida! Din cauza Zeinei, nu pot să iubesc niciun alt câine. Înțelegeți? Sunteți conștienți de asta? Să ia de toată lumea, e nebună. Hai să vedem. Acum am ajuns la listă. Fostul stăpân a spus că ea se ceartă cu ceilalți câini, că nu se înțelege cu ei. Să vedem dacă putem să o facem pe Daca să se înțeleagă cu ceilalți. Voi ce credeți? Se va înțelege sau nu? Scrieți în comentarii, frate. Sunt curios. Eu zic că din 10, 6 se vor înțelege din start, iar 4 nu se vor înțelege. Acum Daca să nu mă ataci și pe mine, bine, fetițo? Să nu mă ataci și pe mine, bine, puiul meu. Pupă-mă, pupă-mă, hai, opa, o secundă. O secundă, o secundă. Stai, Zeina, fii cu minte, Zeina! Nu fi obraznică. Zeina e tare poznașă. Zeynep, hei! Hey! Nu și-a luat mânzul lângă ea. Arif, ai grijă, nu te apropia acum de ei. Uite, se grupează. Arif, fii deștept. Acum cum se grupează ăștia? Tyson și Daca, sunt și ei un grup. Tyson să se certe. Daca e și el acolo. Daca să se certe. Tyson e și el acolo. De aceea ai grijă. Noi în acest moment facem tot posibilul să fim calmi. Arif! Uite, tu chiar îți forțezi limitele, fiule. Vezi cozile, toate sunt drepte, frate. Nu e nicio coadă lăsată. Toate au încrederea la maxim. La noi copiii sunt mașala, ca niște rachete. Acum, scopul meu aici, știți, data trecută am fost în pădure. Am zis că voi merge cu 10 câini. Acum, voi încerca să obișnuiesc câinii cu care putem merge. Cu cine putem reuși asta? Vreau să duc copiii puternici. Dacă văd că această echipă se înțelege bine între ei, adică vom încerca să-i facem să se înțeleagă, după aceea voi merge în pădure cu acea gașcă. Ați înțeles? Desigur, nu sunt 10 acum, dar există. Dora, există. 1. Zeynep. Cara 3. Deja 4. Ares 5. Natasha 6. Dede 7. Tyson 8. Dogo Tyson 9. Este și Carabaș 10. De fapt sunt 10 în total. Deja, îți dau drumul acum. Așa spunea eu. Există vreun câine pe care nu-l cunoști? Hai să încercăm cu toată lumea, frate. Acum reacția lui e foarte frumoasă. Nimeni n-a făcut nicio mișcare. Nimeni nu s-a certat. Ne-a plăcut foarte mult jocul acela. Suntem gata. Dau drumul. Ce s-a întâmplat deja? Hai să o mândri puțin pe deja totuși. Dar mai întâi, nu. Hai, aleargă! Leoaica mea. E noblețea întruchipată. Sunt campioni ăștia? Campioni. Uită-te la noblețea asta. Felul în care stă, felul în care se mișcă, frate. Chiar este un copil de o calitate excepțională. Când îi duc în pădure, să nu mai vorbim de lup. Chiar dacă ar da peste un leu sau un tigru și ar ști că vor fi bătuți, nu ar da niciun pas înapoi. Ăștia sunt încrederea în sine întruchipată. Oricum, dacă aș vedea asta în pădure de la distanță, frate... Hai să mă uit puțin la asta. Ei bine, știți cum îi spun eu? Îi spunem Aslan. Seamănă cu un leu negru. Când te uiți de la 1 kilometru, 2 kilometri departare, seamănă cu un leu negru. Leoaica mea! Deja. Să mă închin nobleței tale. Frate, e atât de frumos. Așa trebuie să fie. Înțelegeți-vă, vă rog. Nu vă necăjiți unul pe altul. Să vă înțelegeți așa, ce altceva să mai vreau de la voi? Haide să vedem. Hai să-i conducem acum împreună. Acum, pentru că eu sunt liderul turmei, toți mă vor urma. Oriunde merg eu, merg și ei. Dar în pădure, Ares e periculos, frate. Dacă mă întreb de ce, dacă îl provoacă pe Tyson în pădure și noi ajungem să fugim după luc și șacali, se sfâșie între ei. Ares e o problemă. Aș vrea să iau și pe Aslan, dar cu această gașcă nu merge treaba. Hai! Hai, fiule, hai, fiule, hai, fiule! Stai puțin, ei s-au dus într-un loc periculos. Aleargă! Vino! Vino aici, vino aici, vino aici, vino! Veniți aici, nu vă bateți! Leilor! Băi, Carlos! Băi, fiule, vreau să te duc în pădure. Vreau să o iau și pe Norai. O să vin în pădurea asta. Dacă îl las acum aici pe Tyson, pe Tyson, pe Carlos, să vezi ce se întâmplă, tată. Carlos, tată, e un bou. Boul meu. Mor după noblețea ta. Când vin bebelușii fiului meu, bebelușii,
Când o să iubim acei bebeluși, Carlos? Filmează-l puțin pe Tyson. Cum se uită Tyson la noi de acolo. Băi, Tyson, ce carismă ai, băiatule. Așa e? Băi, ce carismă ai, frate. Ce noblețe, mașallah. Băiatule. Păi, e de pe năzdrăvani ăștia. Se pare că toată gălăgia și cearta din grădină tot ei o fac. Am observat asta. Toți câinii mari s-au înțeles. Nu e nicio problemă. Fiți siguri de asta. Ares. Ia uite la tine. Încearcă-ți norocul. Împingi limitele, fiule. Uite, eu povestesc ceva. Acolo Ares încearcă să-l prindă pe Tyson dintr-o parte. Hai să luăm pe Ares, frate. Ares, stai. Hei! Acum să mă apropii de Tyson. Te rog frumos, frate. Stai puțin, frate. Trebuie să eliminăm factorul Ares. Între Carabaș și celălalt, tensiunea a crescut mult. Stai să vedem, să mergem liniștiți. Durtegie. Ce-stia? O să-l pun pe Ares aici, frate. O secundă, băiete. Ares, treci tu. Treci pe așa. Hai să luăm pe Ares. A încercat să muște din lateral acolo. Nu știu dacă ați văzut și voi. Tyson. Dacă nu ar fi un câine sociabil să facă aceeași mișcare la Carlos sau Marlos, să vezi atunci. Carlos îl aruncă în aer timp de 4 minute. Aoleu, Ares. În videoclipul din pădure, câinele care se simte bine este Ares, prieteni. Din păcate, Ares nu este în videoclipul din pădure. Vino. Hai, vino. Vino, fiule. De fapt, o să duc și pe Cindy în pădure. Cindy e foarte dură, e foarte certăreață. O să o luăm și pe Cindy. Cindy, mașallah, se înțelege bine. Până acum nu am avut nicio problemă. Vino, Dora. Dora, vino, draga mea. Uită-te la Rottweilerii, parcă au devenit una. Merg împreună peste tot. Vezi? Dacă l-aș da pe Odin lângă ei. Dacă aș da-o pe Maria. Dacă l-aș da pe Alex, ce s-ar întâmpla? Dar, vezi tu, ei sunt certăreți, nu te certa. Nu urina pe mașină, bă. Băi, băiete. Necazul meu. De parcă n-ar mai avea unde să se pișe, s-a dus și a urinat pe mașină. Hai! Veniți la mine, dați-mă să mă joc cu voi, veniți! Stai, uită-te, Dora. Alargă. Vino! Aici! Ce e aici? Zeynep, fii minte, fiule, Tyson, vino! Stai! Vino! 1, 2, 3. Aleargă, hai să vedem. Alargă, Zeynep. Bunicul și Zeynep au pornit. Bunicul deja a prins-o. La Zeynep nu e nimic, nu încearcă să fie prinsă. S-a supărat pe bunic, a luat bățul, vezi? Zeynep, tu trișezi, așa-i? Lasă șmecherile astea, fata mea. Vino. Hai, arunc din nou. Hai. 1, 2, 3, aleargă. Aleargă, fiule. Hai să vedem. Zeynep iar trișează. Zeynep atacă și ia mingea. Ești tare șmecheră, Zeynep. Fii deșteaptă. Unde este tata Tyson? Măi, Tyson, ce faci, fiule? Te joci cu sticla? Ei, băiete, de ce te-a atacat în ultima vreme, băiete? De ce te-a atacat în ultima vreme? Mama ta Tyson e tensionată când are sticla în față. Dacă încearcă să ia sticla din față, poate să se supere chiar și pe mine. Uite, chiar așa stă. Îți place atât de mult sticla? Bunicule, uite, nu ne jucăm cu sticla asta. Îi place să se joace. Ai grijă, te rog. Ai văzut? Când are ceva ce îi place în față, nimeni nu se va apropia de el. Ce a făcut bunicului, putea să-mi facă și mie. Vino. Lasă sticla, o să ne plimbăm. Vino. Mai și calcă cu piciorul pe ea. Deci lucrul ei preferat e sticla asta. Tyson, ia o sticla aia din fața ta. Să strângă videoclipul ăsta 10.000 de aprecieri. Ia o sticla aia de acolo. Vino. Îmi dai sticla aia. Uite-te la Neșe. Neșe, uite, mă atacă. Dar acum stă cu minte, vezi? Neșe, vino, fata mea. De ce m-ai atacat la început? Uite acum ce frumos ne jucăm împreună. Bineînțeles, și are dreptate, vrea să aibă încredere în mine. Cine sunt eu? Ce sunt eu? Abia a venit, vrea să se obișnuiască. Hai, vin aici. Acum, frate, hai să le mai lăsăm să meargă puțin. În momentul ăsta, reacțiile sunt de nota 10.
A fost bine că l-am scos pe Ares din ecuație. Altfel, dacă declanșează ceva acum, dacă se ia la bătaie, nu mai poți opri, ai înțeles? Acum reacțiile sunt bune, nu o să forțăm prea mult. O să mai petreacă puțin timp împreună. După aceea, m-am uitat la gașca asta și am văzut că se înțeleg perfect. La o pădure. Uite, stăpânul a spus că Dece se bate. Fostul stăpân a spus că nu se poate înțelege cu alți câini, dar uite acum. Nici vorbă să atace, nici măcar nu l-am auzit mărind. Slavă Domnului, Dece nu ne-a supărat niciodată în privința asta. Lei, mei, Hai să ne așezăm puțin. Dece, dă-te jos. Unde-i fata mea frumoasă? Unde e fata mea dulce? Frate, exact cum ai zis, ăștia sunt câini dominanți. Ce înseamnă dominant? Animale cu spirit de lider. Acum, de exemplu, uite pe ăștia îi cheamă Taisin. Hai băiete, vin aici. Hai băiete, leu meu! Toți ăștia spun mereu că eu sunt liderul. E greu să-i faci să înțeleagă între ei, e greu să-i conduci, e greu să-i faci să devină o haită. Presupun că poți să faci ciobăneștii germani să devină o turmă, dar să aduci un Rottweiler sau un cane corso e foarte greu. Pentru că la ei nu prea există acea disciplină civilă, adică... Stai să vedem. Las totul la o parte. Sunt chiar și câini masculi împreună. Să nu fie de ochi. Să nu fie de ochi, să nu fie... Ce bine ar fi să fie mereu așa și să nu ne mai întristeze. Băi, nu vă puneți cu pitici ăștia, că ăștia mănâncă oameni pe bune. Nu vă puneți cu ei, sunt o bandă. Uite-l pe Leo. Uite-l pe Leo, Leo. Vai, Mia și ceilalți s-au agitat rău. Atenție tinerilor și celor care se simt tineri. Lei mei, Ăștia, să știți, sunt tari de tot. Ăștia te mănâncă de viu. Ăștia nu au milă. Să mă jertfesc pentru rana ta, Destan Baba. fiul carismei adevărate, Destan. Destan, dar uite, e o mașinărie. Dacă las direct pe Destan, sigur izbucnești o bătaie. Destan e puțin certăresc, frate. Ca înalt, avem și alți câini care urmează să vină. Mai sunt încă 4, nu știu pe cine cu cine să potrivesc. Ares, vino! Faisal e închis, băiete. Nu-l căuta pe Faisal degeaba. Poartă-te frumos, ai auzit? Nu-l căuta pe Faisal degeaba, prințule. Să-l las pe Escu aici, printre ei? Pe Escu. Acum și bunicul o să se ia de Esco. Nu-i spune nimic lui Faisal. Eschi se joacă, iar tu, soră, poți să te iei de Esco. De ce spune că nu-i place prea mult? De ce? De ce? Nu te lua de Ares. Hai aici, vin aici. Uite. Uite-l pe Ares, uite. Nesimțitule Ares. Acum se ia și de oi. Băi, Ares. Frate, uite-l pe Tyson. Bunicule, nu te pune cu Tyson. Să nu cumva, fiule. Stai, bunicul s-a enervat. Fiule, vezi că o să iasă scandal. Nu faceți astfel de gesturi. Nu vă incitați unul pe altul. Vino, de ce? De ce? Vino. Băi, mielul meu e foarte deștept, băi. Băi, mielul ăsta e de bază, băi. Mielul ăsta e de bază, băi. Motivul e că și când iubesc, tot am îndoieli. Nici nu magi prea tare. Nu-mi dezvălui imediat secretul. Frate, iu pe Tyson. Să-l iau oare? Tyson? Hai, fiule, să vedem. Oricum Tyson voia să intre singur. Băiat frumos. Tyson, tată, cred că ăsta nu era cabina ta, nu-i așa? De ce ai intrat aici? Era asta ta? Nu, aici e cușca lui Dola. Tyson, tata, intră aici cu încăpățânare. Dece, vino. Dece, vino, frate. Dece, vino. Vino. Vino, măi, aici. Vino, fiule al carismei. Vino să te iubesc. Vino de data asta o să te iubesc. Dece. Vino, frumoasă, vino. Vino puțin aici. Vino. De ce nu mă bagă deloc în seamă? În fine, frate, lasă să treacă. Hai să scoatem din ecuație prezența lui Tyson, iar acum prioritatea noastră este să facem totul încet, fără să ne certăm. Dacă îl las acum și aștept așa o oră, 2 ore, mă expun inevitabil unui risc. Ați înțeles? Încet. Așa să vă obișnui. Dece, vino. Îți spun să vii, Dece. Vino. Unde ești? Năzdrăvanule, Dece.
Acum, frate, uite, deci el tatonează puțin pe Ares. Simt asta. Șș, bunicule, să nu cumva. Hei! Bunicule, nu te juca. El o să sară pe tine. Vino aici. Uite, ți-am zis, eu nu trebuie să fii ca un câine de alungat. Bunicule, lasă-l pe Ares și vino. Șt! Nu! Șt! Hai, bunicule. Ieși, fiule. Lasă jocul. Atunci voi vă jucați? Nu vă înțeleg. Vino aici. Vino, fetițo. Deci, vino. Vino, puiule, vino. Nu mă forța. Vino. Vino! Hai să te văd, vino. Acum ei se joacă, iar acesta caută o oportunitate să se bage peste ei. Nu îi vom permite sub nicio formă. Tatăl tăi să știi că se supără foarte tare pe asta, bine? Se supără foarte tare, fiule, face năzbâtii, ai auzit? Acest de ce face foarte multă năzbâtii pe așa, băiatul meu frumos. Dacă se mușcă o singură dată, după aceea e foarte greu să-i împaci, frate. De aceea, în niciun caz nu vom ajunge în acea situație. Nu ne vom asuma riscul. Așa se vor obișnui liniștiți. Vino. Acum a fost perfect. Poate și fostul proprietar îl vrea. O să fie surprins de noi. Spunea că o să sară la ei. Uite, slavă Domnului. Nici nu sare la ei, nici nu se bate. L-am obișnuit perfect. Așteaptă puțin, deci, vino! Hai să te iubesc și eu puțin. Vino aici. De ce stai departe de tata? De ce stai departe de tata? Fetiță năzdrăvană, de ce stai departe de mine? De ce mă atacai? Regrezi că ai atacat? Hei, frumoasa mea! Allah, mashallah. S-a încins, de ce? De ce s-a încins, de ce? În fine, prieteni, și astăzi am obținut ce ne-am dorit. Pregătirile noastre pentru videoclipul din pădure continuă acum. Și pe cine credeți că ar trebui să includem în această echipă? Scrieți în comentarii. Am spus 10 câini, dar... Adică dacă l-aș lua pe Tony, pe Cindy și pe ceilalți, ar merge. Vreau și câini puțin mai duri, mai puternici. Pe cine să iau cu mine? Vă las pe voi să decideți. În următorul videoclip încercăm să-i obișnuim pe ei. Când mergem în pădure, mai întâi să se obișnuiască dinainte, ca atunci când urmărim animalele sălbatice în pădure, să nu se încăiereze între ei. Așa că, haideți, vă iubesc foarte mult. Nu uitați să dați like la videoclip și să vă abonați. Aveți grijă de voi. La revedere! Rămâneți cu bine, prietenii mei!